peste străzi, ca să zic. Aveți în emisiunea asta un loc în care să susțineți persoana noastră, partidul, doctrine. Ce ați face? Eu asta vă întreb. Lumea nu știe ce ați face dacă ați fi mâine la putere. Există bani? Există o strategie în PSD în momentul ăsta? Există, cum să nu? Am avut o adică strategie. doctorul Rafila... Am avut o strategie pe sănătate, am dat-o și acum 8 luni. Cui? Când am fost la primele consultări la președintele Iohannis. În română? Am dat. Da, și la ultimele... Erau foile tăiate? La ultimele consultări am dat, zic, domne, sunt de acum 8 luni, dar vreau să vă spun că sunt și acum sunt de actualitate. Deci, PSD-ul l-a consultat pe pacientul Iohannis. O și văd așa în halate albe, cu stetoscope, cu vată, cu spirit. Personal ați avut, că unii așa mai șugubăți, mai voalați sau mai pe față, spun că vă ghidonează așa cineva, dar mai ales fugiții din PSD. Fugiții din PSD spun, păi ce să facă PSD-ul dacă Ciolacu Iohannis îl are la mână? Nu, în primul rând nu văd cu ce să mai aibă la mână. În al doilea rând, el va, adică el știe, dumneavoastră, nu vedeți. Credeți că deja creăm o conspirație în seara asta. Deci Iohannis m-a rugat să-l dau pe câțul jos. Dacă mă ghidonează așa asta de bine. E foarte mișto, da. Nu m-am gândit niciodată, să știți că sună bine. Da. Dar de ce, de unde, acum nu sunteți naiv, foștii sau plecații sau, cum să le zic, nu mai sunt membri PSD cu tare. Unii mai sunt, unii nu mai sunt. Și îi spun, păi ce să facă PSD-ul când Ciolacu e moale față, președintele îl face așa? Păi eu, părerea mea că trebuie suspendat. Președinte. Ați mai zis-o asta? Păi nu. Până ieri, e în premieră aici? Nu, dar nu totuși, ne-ar trebui totuși un guvern? Eu nu sunt un om care trăiesc în extreme. Eu, de felul meu, sunt un om mai liniștit și, de obicei, iau deciziile politice în interiorul partidului. Asta așa e, să știți. Domnul Ciolacu este un om liniștit, este un om familist. Dacă ne uităm la scorurile electorale, înseamnă că lucrurile funcționează în nou PSD și nu... La ce scor vă referiți? Cu cele ultimele 2 alegeri pe care le-am câștigat, atât locale cât și parlamentare. Și atunci ceilalți de ce spun că le-au câștigat ei? Fiecare are dreptul ăsta, dar totuși matematica știu că e o știință fixă, nu? Să știți că de 30... Nu, habar n-am. 35 e mai mare decât 30, adică măcar atât. Asta în anumite filme, adică XXX. Așa știam eu. Să știți că în politică nu aveți dreptate. Deci eu am luat în singura mea candidatură, în 2008 am luat 13.000 de voturi și un alt coleg a luat 8.000. Deci 13.000, 8.000, atenție. Și în noaptea aia, matematica a fost așa, ăla cu 8.000 a ajuns senator, nu ăsta cu 13.000. Adică s-au luat 13.000 de voturi și s-a completat, că era uninominal atunci. Era în funcție de, așa e legea electorală. Vedeți? Deci nu întotdeauna matematica e valabilă din punct de vedere... În funcție de mărimea politicului, da. Dumneavoastră, cum ați vrea PSD-ul alegerile? Uninominale sau pe listă? În momentul ăsta, forma e pe listă. Mai e sistemul german, sistemul mixt, mai e sistemul francez, în care în Camera Superioară, în Senat, sunt și aleși locali. Eu nu știu de ce. Noi în tot timpul am inventat apa caldă. Dom'le, ne-am adaptat... Am inventat ceea ce nu prea avem. Mai nou. De pe vremea lui Ceașcă, tot... În Buzău, cum e cu apa caldă iarna? Păi, ați fost viceprimar, nu parcă? Am fost viceprimar. Acum, primarul Toma a luat măsurile de... În fiecare an a modificat ceva ca să nu se mai ajungă într-un colaps cu sistemul centralizat. Ce? Arde... A mers pe cartiere, a făcut și centrale mai mari pe cartier, unde nu s-au putut racorda și erau costurile foarte mari, a introdus centrale. Bine, și de specialitate, e un om dinamic și... O să aibă o problemă cu prețurile, cumva sunt convins. Puțin peste sau de desubt sau la stânga doctrinei social-democrate, pentru că am văzut că mai are și inițiative, cel puțin administrația locală, nu neapărat socialiste, ca să zic așa. Adică pentru oameni, pentru chestii, mi-a plăcut chestia asta. Funcționează cu 60% din organigram. Și vreau să vă spun că funcționează perfect primării.
Deci un om care face economii și are o altă abordare. Aici mi-ați adus aminte de o treabă și cred că pe asta se bazează președintele țării. 2 ani aproape Belgia n-a avut guvern și a funcționat Corect. cel mai bine. Da, dar e totuși un sistem total Sigur că e un diferit. sistem total, Da, guverne locale... am putea încerca. Poate Păi, ne reușim așa Pe să cât poate să funcționăm mai țină bine. povestea asta? Președintele propune odată, cade, încă o dată, cade și după aceea urma anticipat. Conform Constituției, președintele ar trebui să dizolve Parlamentul. Potrivit spuselor președintelui, spune că nu-l va dizolva. Dar e adevărată povestea asta, că parlamentarii, neveste, gagici, alea, copii cu tare și băi, hai mă, ce dracu, să nu stăm până în 2024 să ne luăm și noi pâinica? Nu, noi avem o decizie clară. PSD-ul e pentru anticipate? În acest moment am mers pe această bară, fiindcă nu vedem cum s-ar putea recreona. Și parlamentarii nu vă arată așa, băi, Nea Marcele, ce dracu, ne lași fără avantaje? Acum, când intri în politică, îți iei și bunele și relele. Am luat o decizie că listele rămân nemodificate. Mai aveți ceva de schimbat, așa, baronași, chestii de astea? Au schimbat 75% din listele parlamentare? Nu, vorbesc de baronași ăștia. Cred că e suficient. Vreți să vă dau exemple de... Vă rog. Păi, eu să știu... știți că eu nu mi-am construit cariera politică pe... atacând anumiți colegi. Vă are la inimă? Câte drumuri ați făcut la Focșani ca să... Vă invit în județul Neamț să vedem părerea oamenilor despre... Nu părerea oamenilor despre, că asta e simplu. Nu suntem naivi acum. Da. Alegerile au fost desfășurate cu vreo 31% din 100% votanți, să zicem, da? 31%. Ăștia știți cine sunt. Cei pe care primarii îi pot aduce la vot. Cum? Dar să știți că sunt români toți. Nu toți sunt români. Unii sunt lipoveni, unii tătari, maghiari. Români. O cetățenie românească. Stați puțin. Am fost acolo, în brazdă, cum se zice, la alegeri. Deci, vot 31% sunt cei de care primarii pot răspunde, consiliile județene, consilierii și așa mai departe. După care, în sus, pe la orașele mari, lucrurile s-au cam super fluidizat. Nu mai poți să vorbești la București sau cu tare, scoate pe aia pe scara blocului, a dispărut sistemul ăsta. 31% sunt oamenii de la țară. Nu neapărat. Nu. Statisticile arată că, cel puțin în zona rurală și urbană, cam la fel au ieșit. Să nu vă mișcați, să nu vă mișcați, că aveți un gând. Ce am? Un gând, cred că este un... Stați așa. Nu că-l iau acasă. Nu, e de ăla, de puturos. Suntem în parc aici. Îl luam acasă. Eu știu acum, o să sară organizațiile de protecție. E gândacul ăla, plojnița aia, dragii mei, să nu săriți un ONG de ăsta de protecție a gândacilor puturoși.